Institutul Național de Statistică Medicală ne comunică oficial că procentul morților infectați și cei care au fost deja vaccinați este în România de 1,3% după prima doză și 1,1% după a doua doză. Teama de reacții adverse, lipsa de încredere în vaccinuri în general, nivelul scăzut de educație științifică, suspiciunile de manipulare, toate sunt subsemnate lipsei de încredere în autoritate și duc la frânarea campaniei de vaccinare anti-COVID-19. Vorbesc și medici specialiști pe la televizor, vaccinul nu asigură o imunitate de 100% împotriva coronavirusului. Oferă o protecție relativă. Vaccinul nu te ferește de boală, dar dacă te vaccinezi, vei face o formă ușoară. Odată cu apariția vaccinurilor împotriva COVID-19, a aflat populația pentru prima oară aceste lucruri despre vaccin. Știam doar că vaccinurile ne protejează de boli. Eu nu cred că au murit din cauza vaccinului, pentru că eu am făcut vaccin. Eu personal am făcut Pfizer-ul vaccin și nu am nimic. L-am făcut deoarece eu am fost bolnav cu inima și sunt cardiac și mi-a fost teamă să nu fiu infectat, să fiu să am vaccin. Și nu am nimic. Am făcut vaccinul, sunt perfect sănătos, n-am avut niciun fel de simptome, un pic m-a durut acolo, locul când am dormit pe mâna cei care a fost vaccinat. Calculând după datele oficiale, rezultă că în România procentul persoanelor infectate, nevaccinate și decedate este de 2,72%, enorm comparativ cu Franța 1,84%, Suedia 1,38%, Serbia 0,93% și mai mic doar Grecia 3,04%. Numărul real de îmbolnăviri este însă minimum dublu, iar al celor asimptomatici probabil de 10 ori mai mare. Nu se poate să fie așa ceva, că poate este un caz pe toată țara, două maxim de infectare a celor vaccinați, dar așa nu, eu nu cred. Institutul Național de Statistică Medicală ne comunică oficial că procentul morților infectați și care au fost deja vaccinați este în România de 1,3% după prima doză și 1,1% după a doua doză.